După aproape 5 ani de la divorț, Carmen de la Sălcioa a făcut o serie de acuzații dure la adresa lui Culiță Sterp. Artista susține că fostul soț a păstrat contul de YouTube, unde au fost postate melodii compuse de ea. Astfel, încasările de pe urma pieselor au intrat în contul cântărețului. Vedeta este revoltată pentru că nu a beneficiat de niciun ban, deși ea a fost cea care a muncit pentru hiturile cu milioane de vizualizări. Carmen de la Sălcioa și Culiță Sterp au fost un cuplu foarte apreciat. Profitând de simpatia publicului, și-au făcut un cont de YouTube comun unde au postat piesele lor. După divorț, artista spune că și-a dorit cu orice preț să scape cât mai repede de fostul soț, astfel că i-a lăsat lui acea pagină. Totuși, și-ar fi dorit să beneficieze de banii încasați în urmă vizualizărilor. Carmen de la Sălcioa susține că nu a primit niciun ban de la Culiță Sterp pentru piesele compuse de ea. Melodiile au fost publicate pe un cont comun, iar în urma divorțului, pagina i-a rămas manelistului. Artista a aprobat acest lucru din dorința de a rupe cât mai repede orice legătură cu fostul soț. Sumele pe care Culiță Sterp le-ar fi încasat pentru piesele compuse de Carmen de la Sălcioa sunt foarte mari, potrivit unor calcule. Doar pentru melodia Se oprește timpul ar fi primit $115.000, aceasta având 62 de milioane de vizualizări.